Salutare și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft și sunt extrem de nervos acum. Oare de ce? Vă întrebați. Mi s-a închis filmarea, frate, mi s-a închis filmarea, așa noroc pe mine. Băi, frate, băi, un creeper a intrat la mine în casă. Cum a intrat? Cum a intrat ăsta prostul ăsta la mine în casă? Nu explodez? Dar nu mai explodez. Am înțeles. Nu mai explodez. Și cum a intrat el? Doar acolo. Stai așa, blac. Stai așa. Crezi că eu sunt prost? Gata. Mergem sus. Să ne facem camera. Nu cred că o să ne facem aici camera. O să ne facem afară. Nu camera, o să ne facem... Ba, o să ne facem afară. Aici. Nu fac perdele eu, dar numai noaptea. Să ne facem perdele numai noaptea. Dacă vreți să știți. Și acum niște cărți. Că doar nu suntem și noi școlari, cititori, moși, așa. Cititori suntem, frate. Stai puțin. Stai, bă, puțin, așa. Nu mergem. Frate, nu. Hai dat. Doamne ferie. Ce postorovan pot să fiu. Asta e un fel cine astea lipite, știți? Fie nu. Și de asta. Acum
Acum o să vedem dacă ne intru. Cu doar la ce mă așteptam. Degeaba, frate, ne mai punem noi așa. Niște cărți aici. Raft micuț așa. Și ne trebuie și nouă un caiet de nu știu. Cum mă deschid? Cum? Alo? Cum se folosește chestia asta? Cum se folosește? Nu înțeleg. O să ne facem abonați. Da, chiar vreau să ne facem câte niște abonați. Am făcut o vilă din prima. Facem abonați. Niște lumini ne-ar trebui. Niște luminițe. Pe aici ar trebui să punem niște luminițe. Cine vrea să fie pe perete, dă un like și un comentariu. Și cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut și nu uitați să apăsați butonul de like dacă vreți să fiți pe perete. Și pa, pa!